Înainte de a începe acest episod, aș vrea să vă amintesc să apăsați butonul de subscribe pentru a ajunge cât mai repede la suma de 7000 de abonați. Și aș mai vrea să vă întreb dacă ar fi bine să mai postez vloguri, dacă da, cu ce să fie. Iar acum vă las cu episodul. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Darius și, după cum vedeți, sunt destul de uimit, deoarece am făcut peste 4000 de doctaguri. Bine, peste 4500, ceea ce e uimitor. Adică vă mulțumesc, chiar nu mă așteptam. După cum vedeți, aproape am umplut și guildul și îmi pare rău pentru cei pe care nu vă accept, dar pur și simplu trebuie să fiți măcar platina 4. Da, avem și persoane de gold, dar aceștia au cumpărat elitul. Avem destul de multe spinuri de dat, totuși o să încep aici la Weapon Royale, doar 24 de ore, cam puțin și nu-mi spune că e permanent, e permanent. Ok, ce ar trebui să zic, mulțumesc mamei mele care mă lasă să bag bani în joc, mulțumesc tatălui meu care îmi trimite bani din Germania și vă mulțumesc tuturor că... Ok, gata, gata. Deci, wow, nu pot să cred că mi-a picat, e super tare. O să-l pun imediat. Bănuiesc că nu e nevoie să dau și ultimul spin. Totuși, hai să cresc un pic lucky-ul. Ok, deci acesta este. Hai să-i dăm show in lobby, deoarece na, e șmecher. Și dă damage, scade din rate of fire, ceea ce nu e neapărat bine, dar e acceptabil. Și mai adaugă range, ceea ce e bine, pentru că na, dacă e puțin mai departe, tragi cu shotgun-ul. Ok, chiar nu mă așteptam la asta. Acum hai să dăm două spinuri ușor ușor la Diamond Royale. Am 400 de tokens. Ok, și acum chestia asta. Luăm și 3 tokens de aici. Ah, da, și ceva legat de Gold Royale. Pur și simplu am mai dat odată și după cum puteți vedea, mi-a picat din nou costumul. Acest costum mi-a picat de 3 ori. O să vedeți faza când mi-a picat pe live de 2 ori pur și simplu deodată. Și na, din păcate nu am și faza când mi-a picat pentru că am dat random. Nu știu dacă am dat ieri seară sau azi dimineață, dar contează că mi-a picat de 3 ori același costum de la Gold Royale. După cum vedeți, e reducere la incubator. Sper să-mi pice o piatră. Păi, bănuiesc că știți ce înseamnă asta. Oare se merită? Na, tot acesta e mai bun. Ok, deci e gata, am luat și costumul de la incubator. Ok, am luat și această pălărie. Pentru cei care nu știu, pe live am luat costumul de aici. Ok, hai să încercăm și așa. Ok, păi e bine, cred că dacă nu eram live în momentul ăsta, nu cred că mai reușeam să iau costumul. Deci, mulțumesc tuturor celor care mi-au dat răspunsuri, chiar vă mulțumesc. După cum vedeți, am destul de multe crate-uri. Hai să o deschidem pe asta, pentru că, na, nu e prea importantă. Bine, uneori zic crate-uri care bănuiesc că e la masculin și alteori aceasta, pentru că, na, cutie e la feminin. Dar cui mai pasă? Și după cum vedeți, l-am făcut pe aloc direct la level 6 cu un card din acela. Iar în acest episod am de gând să ajung și Diamond, deoarece mai am nevoie de 4 puncte ca să ajung Diamond. Cam așa arată istoricul, adică 6 puncte, 25, aici 38, 11 și aici minus și aici din nou plus. Aici am dat 742 damage și n-am făcut niciun kill. Hai să colectăm și acest custom room, dar totuși sunt puțin uimit, adică 4684 de doctaguri, e uimitor. Hai să zicem că am 8270 gold. Hai să vedem cât gold o să fac după ce îmi folosesc toate, na, diamantele astea roz. Ok, durează destul de mult. Mă întreb cât o să mai trebuiască să fac asta. Am 9270. Ok, o să avem... Hai să lăsăm... De fapt, mai bine airdrop. Și cu scannerul. Și ca de obicei, între cheltuitul de diamante și gameplay-ul, am făcut un live. Și dacă nu ați fost acolo, îmi pare rău, dar a fost un super live. Adică în el am făcut două custom room-uri foarte amuzante, deoarece era cu bâte, tigăi, săbi și faranguri. Iar foarte multe persoane mă urmăreau și eu țipam și ei mă urmăreau și chiar mi-a plăcut. Din cauza reducerii la incubator a trebuit să filmez acest episod și din cauza filmării acest episod va trebui să schimb puțin programul de postat. Astfel, acest episod va apărea miercuri, iar alt episod de Free Fire în care mă joc cu gamepad-ul va apărea luni. Sincer, mă întreb ce se va mai întâmpla din cauza coronavirusului, adică oare se va prelungi această vacanță în ghilimele, vom recupera vara, adică gen orele pierdute,
cât se vor amâna simulările când vom da examenul de clasa a 8-a și multe alte întrebări fără răspuns. Cred că voi sări pe acolo. Știți, coronavirusul afectează oamenii bătrâni mai mult și totuși, astăzi când am mers să-mi cumpăr un suc, chipsuri, popcorn și să fac paysafe-ul, majoritatea oamenilor de afară erau bătrâni, adică ce naiba? Știți, nu mă joc eu de prea multe ori cu 60 de FPS-uri pe ultra, dar uneori mai uit și, na, uit să dau pe standard și acum că, na, joc din nou cu ultra chiar e super tare. Avem și un player, dacă aș reuși să fug sau așa ceva, posibil să aibă M14-le. Hei, dar eu am băta, iar el este acolo. Hai să vedem care din noi va muri. Ok, încă puțin și mi se face și mie locul. Știți, nu vreau să pierd chiar acum. Încă îmi pare rău deoarece aveam arme mai bune decât el, dar hei, măcar eu o să ajung Diamond și mă gândeam să cumpăr câteva chestii care să mă ajute cu vlogul. Ce ziceți? Ar trebui să mai postez vloguri? Bine, știu că am întrebat asta și la începutul videoclipului, dar e bine să fiu sigur. Bine, spun asta în fiecare videoclip și o să spun și acum. Chiar nu am idee ce să mai zic în acest episod. Adică tot ce știu e că trebuie să joc safe și să am grijă. Ar fi nașpa ca tocmai acum să scad, adică mi s-a mai întâmplat asta pe un videoclip și nu vreau să se întâmple din nou. Oare ce mașină e? O, mașina aia. Și pentru cei care nu știți, cândva a fost și un mod de joc cu acea mașină și nu știu de ce l-au scos. Mă gândesc dacă să vă pun secvențe de pe live, adică, na, chiar m-am distrat și aș vrea să vedeți și voi cum a fost acel live. Și cred că ar fi și puțin mai bine pentru mine, pentru că așa m-aș putea concentra la joc. Astfel încât o să pun doar părțile în care, nu știu, am player sau așa ceva. Așa că uitați câteva părți de pe live care, na, chiar au fost amuzante. Deci m-am gândit mai bine și aveți acea parte din live la sfârșitul videoclipului, deci vă aștept să vă uitați. Încă puțin și o să pot da și airdrop-ul. Multă lume zice, de ce zici landamină? Ei bine, așa m-am obișnuit. Adică chiar așa de mult vă deranjează ca eu să zic în loc de landmine sau mină, landamină? Adică e o combinație destul de frumoasă, nu? Ok, hai să vedem unde îl dăm. Hai să fie aici, la ușa. Oh, nu, fix acum vine un player. Ok, lootul tot nu este prea bun. Eu știu ce o să fac, adică în caz că vine o să fug repede și o să merg pe tiroliana, deoarece am și tigaie la spate. Papa, serios, chiar a rămas acolo? A, deci a luat mașina. Ok, hai să vedem cât îl ține chestia asta. Te rog, spune că nimeni n-are landamină. Foarte bine, băieți. Totuși, cred că am făcut și daily mission-ul. Într-adevăr, nu sunt lootat aproape deloc și nu e unul dintre cele mai bune meciuri ale mele. Dar, totuși, s-ar putea să mă descurc. Hai să iau și mașina. Hai să-l lootăm repede. Doi playeri se bat, iar eu o să fug cu mașina. Ok, poate fac și un kill. Pe tipul ăla ar trebui să-l ia zona. Ok, te rog. Nu-l omorât o zonă, lasă-mă pe mine să fac asta. Nu, m-a omorât tipul ăsta. Mi-a dat cap direct. Păi, asta este, trebuie să acceptăm realitatea. 53 de puncte, cu tot cu daily mission-ul, este destul de bine. Adică, na, am făcut un kill, e acceptabil. Iar acum, de vreme ce, na, e destul de rar Night Hunter deschis, hai să ne jucăm o rundă și aici. Oh, în sfârșit sunt și eu pe tabelă. Oh, cineva a pus un copac din acela. Oh, e acolo. Oare voi apuca să iau un cadou? Oare nu? Rămâne să vedem. Oh, 20 de bănuți. Ei bine, nu este cine știe ce, dar sunt bineveniți. Cred că la aceste moduri de joc, în care mapa e micuță, cel mai mare avantaj e să sari cât mai repede. Ah, vrei să fim prieteni? Ei bine, nu se poate. Și tu? Tipul ăla nu mai e pe aici. Unde a dispărut prietenul meu? Ei bine, dacă nu se întoarce el de bună voie, cred că va trebui să trecem la alte metode. Ok. Ah, păi băieți, bănuiesc că nu vă supărați dacă vin și eu. Adică totuși, nu fac cine știe ce. Oh, a venit în casă. Hei! Sunt mai mulți? Ok, unul a murit. Vă rog.
Lăsați-mă odată în pace. Nu-mi spune că tipii ăștia chiar fac timp sau așa ceva? Oare am scăpat? Hei! Ai murit! Am fugit! Și m-am întors! Deci... mai aveam pe cineva? Păi cred că eu am ajuns să fiu cel care ia pe la spate. Sau eu sunt luat pe la spate mai degrabă. Nu! Ok, păi asta este, mi-a dat până și headshot. Dar era destul de normal să mor, adică erau 3 și toți se uitau la mine. 4 kill-uri e destul de ok. Totuși asta înseamnă că m-am luptat. Hai să plecăm, băieți, gata. Hai cu 7K abonați, corect? Nu e frumos. Ok, gata, nu mai gata, stau cu minte, nu mai gata. Nu e bine. Nu! Nu! Ce-i asta? Ce-i asta? Băieți, ce înseamnă asta? Nu e bine, trebuie să fug. M-a omorât Darius, îmi pare rău, cred. Deci, de ce ai 460 viață? Pentru că mi-a dat cineva damage. Nu e bine! 4 persoane, lăsați-mă în pace! De ce nu mă lăsați? Ok, o să... Nu! Am dat eu damage, dar nu mai e prea mult! E bine! Nu! Te rog, lasă-mă! Deci, cum fac să scap de ei? Adică ei nu se omoară între ei, ei vor să mă omoare pe mine. Nu! Oh! Nu, te rog, lasă-mă! Nu, apuc! Am apucat! Lăsați-mă în pace, băieți! V-am pupat. Oh, nu. Ce să mă fac? Nu am ce face. Nu. Ok, cred că numai de aia ne-am strâns 162 de persoane, că fac eu așa. Ok. Uitați-vă și voi câți erau. Sunt persoanele care sunt și pe... Nu! A căzut! De unde sunt mașinile? Bine, ce... Ce sunet am scos? Ok, tipul ăla cu mașina poate să-i omoare pe toți. Tipul ăla mă poate... Te rog, salvează-mă! Te rog! Nu fugi! Nu! L-am văzut-o pe tipul aia! Ok, gata! Gata, băieți, mi-am luat șofer. Să stăm puțin aici. Ne relaxăm. E bine să ne relaxăm din când în când. Pau! Tipul ăsta a crezut că o să poată să vină așa pur și simplu. Hei, nu vrei? Nu e bine. Da, ok, m-a omorât cu mașina. Se pare că nu a fost bine ce am făcut. Oricum, acesta a fost episodul, eu am fost Darius, iar noi ne vom revedea data viitoare, pa, pa!